Erau după amiaza târzie de vineri, una dintre acele zile în care soarele se strecoară prin frunzișul dens al pădurii ca prin perdelele unei case vechi, aruncând umbre lungi și nesigure pe solul umed. Ion lucra la birou în oraș de ani de zile, un contabilitate obișnuit, cu program rigid și pauze scurte pentru cafea. În weekenduri obișnuia să iasă în pădurea de la marginea satului unde crescuse, nu pentru aventură, ci pentru a se plimba, a respira aer curat și a uita de cifrele care îi umpleau ecranele. Astăzi fusese o ceartă minoră cu soția, nimic serios, doar oboseala acumulată, așa că plecase mai devreme, cu un rucsac ușor pe spate, o sticlă de apă și telefonul setat pe silențios. Pădurea părea neschimbată, cum o știa din copilărie, copaci înalți, cu trunchiuri groase, acoperite de mușchi verde închis, un covor de frunze căzute care crăpă sub picioare și un miros de pământ umed amestecat cu rășină. Drumul de pământ îngust urca ușor de la poteca principală, una pe care o bătătorise de nenumărate ori. Soarele filtra prin crengi, creând pete de lumină care dansau pe scoarța copacilor. Și aerul era răcoros, dar nu rece. Ion mergea cu pași măsurați, respirând adânc, simțind cum tensiunea din umeri se risipește treptat. Nu era genul de om care să caute singurătate extremă, doar voia să meargă până la un loc familiar, o poieniță unde se așeza uneori pe un trunchi căzut, să mănânce un sandwich și să se întoarcă înainte de căderea serii. După vreo 20 de minute ajunse la prima răscruce, un punct de referință. Un stejar bătrân cu o crăpătură adâncă în scoarță, unde cineva cioplise de mult inițiale acum șterse de ploi. Trecea pe acolo de obicei fără să se oprească, dar azi ceva îl făcu să privească mai atent. Crăpătura părea mai lată, sau poate era unghiul luminii. Sub ea, pe sol, zăcea o bucată de hârtie mototolită, semi-îngropată în frunze. Ion se aplecă curios și o ridică cu grijă. Era un bilet rupt, scris de mână cu un pix albastru, cerneala întinsă de umezeală. Nu te opri, repetă pașii. Restul era ilizibil, literele dizolvate în pete maronii. Aruncă biletul înapoi, ridicând din numeri. Probabil de la vreun turist rătăcit sau o glumă de prost gust. Nu era prima dată când vedea gunoaie aruncate. Pădurea atrăgea tot felul de oameni. Continuă drumul, cotind la stânga pe poteca mai îngustă, cea care ducea spre poieniță. Aerul se îngroșă ușor, sunetele păsărilor se estompară, lăsând loc unui zumzet slab ca de insecte invizibile. Nu era neobișnuit. Pădurea avea momentele ei de liniște. Dar după încă 10 minute ajunse la o curbă familiară, un loc unde poteca se îndoia în jurul unui pâlc de ferigi înalte. Aici, de obicei, vedea un bolovan mare, semisepult, cu o inscripție veche zgâriată pe suprafață, probabil de vânătorii din anii 70. Bolovanul era acolo, dar inscripția părea diferită. Literele care ar fi trebuit să spună ceva banal ca "Aici a fost Ion 1985". Nu era numele lui, ci altceva uitat. Acum forma un șir incoerent, umbră, greșește, dar continuă. Se froți la ochi, gândindu-se că soarele îl orbește. Poate era o iluzie optică sau mușchiul crescuse peste, alterând forma. Nu se opri să verifice, merse mai departe, accelerând puțin pasul. Poienița a apărut brusc, așa cum o știa, un cerc mic de iarbă înconjurat de copaci tineri, cu un trunchi căzut în mijloc, acum uscat și acoperit de licheni. Ion se așeză pe el, scoase sandvișul din rucsac și mușcă privind în jur. Lumina de după amiază se schimba, umbrele copacilor se lungeau, dar totul părea în ordine. Totuși, în timp ce mânca, observă o umbră pe marginea poieniței, nu a copacului, ci ceva mai subțire, ca o siluetă umană, dar incompletă, lipsită de contur clar la picioare. Se întoarse, dar nimic, doar frunze mișcate de vânt. Ridică privirea spre cer prin crengi și văzu cum soarele părea să stea pe loc, nu să coboare.
Poate fusese o pauză prea lungă. Verifică ceasul de la telefon, 17:45, la fel ca acum 10 minute. Baterie joasă, gândi și o băgă înapoi în buzunar. Când se ridică să plece, simți un disconfort vag, ca o privirare în ceafă. Poteca de întoarcere arăta la fel, dar după primii pași observă că ferigile de la curbă păreau mai înalte, sau poate el era mai scund acum? Nu, absurd. Mergea repetând mental traseul, Răscruce, Bolovan, ieșire. Dar la Bolovan, inscripția. Era aceeași, umbră, greșește, dar continuă. Dar acum, lângă ea, apăru o nouă zgârietură proaspătă, ca și cum cineva tocmai o făcuse, un cerc incomplet cu o linie traversând mijlocul. Ion se opri, pipăind-o cu degetul. Era rece, ca și cum piatra absoarbe căldura. Nu era sânge sau vopsea, doar o marcare superficială. Trecu mai departe, accelerând. La Răscruce, stejarul bătrân era neschimbat, dar sub crăpătură, biletul pe care îl aruncase mai devreme zăcea la loc. Mototolit la fel, dar cu o frază suplimentară, ilizibilă înainte. Pașii tăi se întorc. Ion îl ridică din nou, de data asta simțind un tremur în mâini. Aruncă biletul în rucsac, gândind că va verifica mai târziu. Ieși din pădure la marginea potecii principale, dar soarele era încă sus, umbrele neschimbate. Mersese cel puțin o oră, dar ceasul arăta tot 17:45. Aerul din jur părea mai dens, ca și cum pădurea respiră în tandem cu el. Nu se grăbi spre casă, doar merse simțind cum pașii săi ecoază slab în spatele minții, ca o repetiție înceată, nealiniată. În seara aceea, acasă, soția întrebă de ce întârziase. Nu mult, spuse el, privind umbrele din sufragerie care păreau să se miște cu o secundă întârziere. Nu menționă biletul sau bolovanul, părea prea banal să explice, dar în noapte visă poteca cu siluete incomplete urmărindu-l, imitând pașii lui, dar mereu cu o ezitare, ca și cum umbrele învață greșit, dar insistă să continue. A doua zi, sâmbăta, Ion se trezi de vreme, cu o senzație de greutate în piept, ca și cum aerul din dormitor fusese înlocuit peste noapte cu ceva mai dens, mai puțin supus gravitației. Soția dormea încă, răsuflarea ei regulată umplând camera cu un ritm pe care el îl simțea acum ca pe o ancoră fragilă. Se ridică încet, evitând să facă zgomot, și merse la bucătărie, unde lumina dimineții pătrundea prin perdele subțiri, aruncând umbre prelungi pe pereții albi. Ceasul de pe perete ticăia, dar secundarul părea să ezite uneori, ca și cum ar fi repetat o secundă cu o variație infimă, un clic prea moale. Verifică telefonul. 7:12. Bateria era plină acum, dar data era aceeași ca ieri. Vineri, nu sâmbătă. Ridică din umeri, atribuind totul unei erori de sincronizare, poate semnalul slab din zonă. Mâncă un mic dejun sumar, pâine prăjită cu unt, sorbind cafea neagră din ceașca veche, cea cu crăpături fine pe margine. Soția apăru în ușă, îmbrăcată în halat, părul răvășit. Planuri pentru azi?" întrebă ea, vocea ei moale, obișnuită. Ion ezită, privindu-i umbra pe podea, se mișca în tandem cu ea, dar cu o întârziere abia perceptibilă, ca și cum picioarele ei ar fi atins podeaua cu o clipă mai târziu. Mă gândesc să mai ies în pădure," spuse el forțând un zâmbet, să verific ceva, nu e nimic serios." Ea în cuviință, obișnuită cu plimbările lui, și se întoarse în dormitor să se îmbrace. Ion rămase singur, simțind cum liniștea casei se așează peste el ca un strat subțire de praf, observându-l, așteptând un gest. Scoase rucsacul din debară, verifică conținutul, sticla de apă, un sandwich nou, telefonul încărcat. Biletul mototolit era acolo, în buzunarul lateral, unde îl pusese aseară. Îl scoase, îl netez pe masă. Cerneala albastră se uscase parțial, dar fraza părea mai clară acum. Nu te opri. Repetă pașii. Pașii tăi se întorc. Ultima parte nu fusese acolo ieri, sau poate o citise greșit în lumina slabă.
O fotografie cu telefonul, simțind un fior rece pe ceafă, ca o umbră care se lipește prea aproape. Aruncă biletul înapoi, dar degetele îi tremurară ușor. Nu era frică, ci o neliniște logică, ca și cum mintea lui anticipa o corecție care nu venea. Ieși din casă la 8:15, soarele urcând lent pe cer, umbrele copacilor din grădină scurte și precise. Mersese spre pădure pe drumul obișnuit, cel care trecea pe lângă câmpurile arate, unde câțiva localnici tăiau lemne sau hrăneau găini. Salută un vecin, un bătrân cu pălărie lată, care ridică mâna în răspuns. Umbra bătrânului se întinse pe pământ, dar părea să imite gestul cu o ezitare, degetele întinse prea mult, ca o copie defectuoasă. Ion clătină din cap, accelerând pasul. Ajunse la intrarea în pădure după 10 minute, poteca principală neschimbată. Pământ umed, frunze crăpând sub tălpi, miros de rășină și pământ proaspăt. Intră pe drumul îngust, repetând mental traseul de ieri. Răscruce, curbă cu ferigi, poieniță. Pașii lui răsunau regulat, dar după primele 100 de metri observă un zumzet slab în aer, nu insecte, ci ceva mai jos, ca un ecou al respirației lui, întârziat cu o secundă. Se opri o clipă, ascultând. Zumzetul se estompă, apoi reluă, sincronizându-se greșit cu inima lui. Continuă, simțind cum aerul devine mai gros, ca și cum pădurea absoarbe sunetele și le returnează alterate. La prima răscruce, stejarul bătrân era acolo, crăpătura în scoarță mai adâncă acum, sau poate lumina dimineții o accentua. Sub ea, solul era gol, biletul dispăruse. Ion se aplecă, răscolind frunzele cu mâna, nimic. În schimb, pe trunchi, lângă crăpătură, apăru o zgârietură nouă, superficială, ca un deget care a alunecat. O linie curbă, incompletă, terminând într-un punct. Pipăio. Era rece, ca și cum pădurea extrăsese căldura din aerul dimineții. Merse mai departe, cotind la stânga. Poteca părea mai lată acum, ferigile de la curbă mai scunde, sau poate el mergea mai repede. Bolovanul apăru, inscripția de ieri încă vizibilă. Umbră. Greșește. Dar continuă. Lângă ea, zgârieturile proaspete formau acum un model. Cercul incomplet cu linia traversând, repetat de 2 ori, dar al doilea mai mic, ca o copie care învață greșit. Ion se opri privind în jur. Umbrele copacilor se mișcau ușor în briza slabă, dar una dintre ele, pe marginea potecii, părea prea verticală, prea subțire. O siluetă fără cap clar, imitând postura lui, dar cu brațele coborâte prea târziu. Se întoarse brusc. Nimic, doar frunze mișcate. Respira adânc, simțind cum inima îi bate regulat, dar ecoul zumzetului revenea, anticipând următorul pas cu o fracțiune de secundă. Ajunse la poieniță după ce crezu că trecuseră 15 minute, dar telefonul arăta 8:27. Soarele era mai sus, dar umbrele nu se scurseră, păreau să stea pe loc ca amintiri fixate greșit. Se așeză pe trunchiul căzut, scoase sandvișul, dar nu mâncă. În schimb, observă pe sol, lângă rădăcini, un obiect mic, o bucată de cretă albă, ruptă, ca și cum cineva ar fi desenat ceva și renunțase. O ridică. Era rece, udă de rouă. Pe trunchi, unde se sprijinea, apăru o urmă slabă, ca un deget care apasă prea slab. Repetă, dar ezită. Nu era acolo când ajunsese. Ion lăsă creta jos, simțind o presiune în tâmple, ca o observație constantă, nu ostilă, ci adaptivă, învățând din pauza lui. Când se ridică, poteca de întoarcere părea să se îndoaie diferit, un unghi mai ascuțit la ferigi. Mersese înapoi, repetind pașii, dar la bolovan, inscripția se schimbase subtil. Umbră, când greșește, dar continuă, ezită. Cuvântul nou era mai adânc, ca o corecție exagerată. Umbra lui proprie, proiectată pe piatră, părea să imite gestul de a atinge literele, dar cu o întârzie, degetele întinse prea mult. Ion trase mâna înapoi, accelerând. La răscruce, stejarul avea acum o nouă crăpătură paralelă și pe sol o bucată de hârtie proaspătă, nu mototolită, un bilet curat,
cu cerneală uscată. Pașii se întorc, dar umbrele amintesc greșit. Îl băgă în rucsac fără să citească de 2 ori. Ieși din pădure la 8:45, conform telefonului, dar soarele sugera o oră mai târzie. Drumul spre casă era gol, vecinii absenți, umbrele lor de pe garduri statice, nealiniate cu vântul. Acasă, soția era în grădină, udând florile. Ai fost repede, spuse ea privind ceasul de la mână. Cam o oră. Ion verifică telefonul. 9:30. Timpul sărise sau el uitase. Umbra ei pe iarba verde părea să repete gestul de a uda, dar cu o ezitare ca o imitație care insistă, deși greșește. El intră în casă, închise ușa, simțind cum liniștea se așează din nou, observându-l, așteptând următoarea variație. În după amiaza aceea, nu vorbi despre pădure, doar stătu la fereastră, privind umbrele care se lungeau lent, amintindu-și greșit pozițiile, dar comportându-se ca și cum ar avea dreptate. Duminica a început cu o lumină gri-albăstruie, strecurându-se prin perdele, ca un fum subțire care se adună în colțurile camerei. Ion se trezi brusc, cu inima bătând neregulat, ca și cum ar fi repetat un vis cu o variație minoră, un pas în plus care nu se potrivea. Patul era rece de o parte, soția ieșise deja la piață, lăsând o notă pe noptieră. Înapoi la prânz, fă ceva util azi. Umbra notei pe hârtie părea să tremure ușor, literele ei întinzându-se prea mult spre margine, ca o imitație care insistă să completeze spațiul. Verifică ceasul. 9:00. Telefonul confirma, dar data era acum duminică, deși în minte îi rămăsese sâmbăta ca o umbră persistentă. Se ridică, picioarele reci pe podeaua de lemn, simțind cum fiecare pas lasă o ecou slab în aer, un sunet amortizat care revine cu o secundă întârziere. În bucătărie, cafeaua fierbea pe aragaz, aburul ridicându-se lent, formând contururi vagi pe geam. Ion turnă o ceașcă, sorbind cu atenție, dar observă cum umbra lui pe masă nu se aliniază perfect cu mișcarea mâinii, degetele întinse prea mult, ca și cum ar anticipa sorbitura cu o ezitare. Nu era o iluzie. Se opri privind fix și umbra se corectă brusc, revenind la poziție, dar cu o linie curbă în plus. Un detaliu inutil care rămânea, ridică din umeri, atribuind totul oboselii acumulate, dar neliniștea se așeză ca un strat subțire pe piele, observându-l din interior. Scoase rucsacul din debara, unde biletele adunate zăceau mototolite în buzunarul lateral. Primul, cel cu pașii tăi se întorc, avea acum o pată nouă de cerneală, ca și cum cineva l-ar fi atins peste noapte, adăugând o virgulă după întorc. Al doilea, proaspăt de ieri, spunea pașii se întorc. Dar umbrele amintesc greșit, dar literele ultimei fraze erau mai mici, ca o copie care învață să economisească spațiu. Nu putea sta în casă. Aerul părea să respire în ritmul lui, anticipând fiecare mișcare cu o corecție exageră. Se îmbrăcă rapid, o jachetă veche de vânătoare, pantaloni comozi și ieși pe ușă la 9:30, soarele ascuns în spatele norilor, umbrele caselor din sat scurte și imprecise. Drumul spre pădure era familiar, trecând pe lângă garduri de sârmă, unde găini ciuguleau pământul, dar azi un câine legat de un stâlp lătra cu o ezitare, sunetul revenind ca un ecou defect, la tratul al doilea mai slab, mai târziu. Proprietarul, o femeie în vârstă cu șal pe umeri, îl salută din poartă. Bună dimineața, Ion, iei calea aia iar? Umbra ei pe pământ imita gestul de salut, dar brațul se ridica prea lent, terminând într-o poziție incompletă, ca o siluetă care uită finalul. El murmură un da, scurtă plimbare și grăbi pasul, simțind privirea ei în ceafă, nu ostilă, ci adaptivă, ca și cum pădurea extindea observația dincolo de margini. Ajunse la intrarea în pădure după 15 minute, poteca principală umedă de rouă, frunzele crăpând sub tălpi cu un sunet umflat, repetat slab în depărtare.
Aerul era mai dens azi, ca un filtru care absoarbe mirosul de rășină și îl returnează cu o notă amară, metalică. Intră pe drumul îngust, repetând mental secvența răscruce, curbă, bolovan, poieniță. Pașii lui erau măsurați, raționali, evitând orice oprire inutilă, dar după primele sute de metri, zumzetul reveni nu ca un ecou al respirației, ci al pașilor înșiși, un trosnet întârziat, ca picioare care calcă prea târziu pe frunze. Se opri involuntar, un gest reflex, și zumzetul se intensifică o clipă, apoi se corectează, sincronizându-se greșit cu reluarea mersului. La răscruce, stejarul bătrân stătea impunător. Crăpăturile din scoarță mai multe acum, formând un model vag de linii paralele, ca degete care zgârie superficial. Sub trunchi, solul era gol, dar pe o rădăcină expusă apăru o inscripție nouă, zgâriată proaspăt, umbreles, repetă, dar ezită. Literele erau neregulate, ca scrise de cineva care învață să imite mâna umană, dar greșește adâncimea. Ion se aplecă să atingă, degetul urmărind conturul, și simți o răceală care urcă pe mână, ca o anticipație a gestului. Umbra lui pe rădăcină imită atingerea, dar cu o întârziere, vârful degetului rămânând suspendat o secundă prea mult, creând o linie curbă inutilă. Trase mâna înapoi brusc, accelerând spre stânga, poteca îngustându-se subtil, ferigile de la curbă atingându-i genunchii mai sus decât ieri. Bolovanul a apărut după ce crezu că trecuseră 10 minute, dar telefonul arăta 9:42. Inscripția de bază rămăsese: umbră. Greșește. Dar continuă. Ezită, dar acum era înconjurată de zgârieturi suplimentare, cercuri incomplete, repetate de 3 ori, fiecare mai mic, ca un exercițiu de învățare care se micșorează greșit. Pe sol, lângă piatră, zăcea un obiect mic, un nasture de lemn, rupt pe jumătate, ca și cum cineva ar fi cusut o haină imaginară și renunțase. Ion îl ridică, simțind textura aspră, rece, și îl băgă în buzunar, un gest inutil, care părea să rupă zumzetul o clipă. Umbrele copacilor din jur se mișcau în briza slabă, dar una pe marginea potecii, verticală și subțire, imită poziția lui aplecată, dar cu capul înclinat prea mult, o siluetă incompletă care ezită să se ridice. Se întoarse, respirația accelerată, nimic, doar frunze care cad lent, ca o corecție exagerată a vântului. Continuă spre poieniță, pașii lui acum mai neregulați, evitând ritmul constant care părea să invite repetiția. Aerul se îngroșă, sunetele pădurii estompate, lăsând loc unui tăcere anormală, punctată de ecouri ale propriei respirații, întârziate cu o fracțiune. Poienița a apărut brusc, cercul de iarbă mai mic azi, copacii tineri înconjurând mai strâns, trunchiul căzut acoperit de un strat nou de lichen gri. Se așeză, scoase sticla de apă și bă încet, un gest deliberat, pausat, testând. Pe trunchi lângă el apăru o urmă slabă, repetă, ezită, dar insistă. Nu era acolo la sosire. Literele se formaseră sub palma lui, superficiale, ca o reacție adaptivă la pauză. Umbra lui proprie pe iarbă imită băutura, dar gura se deschide prea târziu, picăturile de apă proiectate greșit, formând o pată nealiniată. În loc să mănânce, Ion se ridică brusc, un gest absurd, infantil, ca un copil care renunță la joc, și începu să meargă în cerc mic pe poieniță, pași haotici, fără logică. Zumzetul se frânse, un crăpătură în tăcere, și umbrele din jur părură să ezite, siluete periferice apărând pe margini, una cu brațe coborâte prea mult, alta cu picioare incomplete, imitând cercul lui, dar cu variații. Un pas înapoi, o oprire prematură. Se opri, simțind o breșă, o slăbiciune în presiunea constantă, ca și cum sistemul greșește să interpreteze absurdul. Poteca de întoarcere se îndreptă diferit acum, unghiul mai blând, ferigile mai scunse. La bolovan, inscripția se schimbase. Umbră-i greșește.
dar continuă, ezită, insistă. Cuvântul nou era adânc, ca o învățare forțată. Umbra lui pe piatră repetă gestul de a trece pe lângă, dar cu o anticipație ciudată, mișcându-se înaintea corpului. La răscruce stejarul avea o crăpătură suplimentară și pe sol un bilet nou. Umbrele amintesc greșit, dar se poartă ca și cum ar avea dreptate. Îl băgă în rucsac, ieșind din pădure la 10-15, soarele ieșind de după nori, umbrele lungindu-se lent, dar cu ezitări în margini. Acasă, soția era în bucătărie, pregătind prânzul. Ai fost iar?" întrebă ea umbra ei pe perete, imitând tăierea legumelor cu o întârziere, cuțitul coborând prea slab. Da, dar scurt. El se așeză la masă, simțind cum breșa din poieniță persistă, o pauză în observare, dar știind că va reveni adaptată, așteptând următoarea variație absurdă. În după amiaza aceea, umbrele din casă se mișcară cu o insistență nouă, amintindu-și greșit pozițiile, dar comportându-se ca stăpânii lor, drepte în eroare. Lunea se strecură prin ferestrele casei cu o lumină palidă, filtrată de un cer acoperit de nori subțiri, ca un văl care absoarbe contururile. Ion se trezi târziu, cu un gust amar în gură, ca și cum noaptea ar fi repetat visele cu o variație minoră. Umbrele din poieniță, urmărindu-l acasă, imitând pașii lui cu ezitări care se lipeau de pereți. Patul era gol, soția plecase la serviciu de dimineață, lăsând o ceașcă de cafea rece pe masă, aburul ei dispărut, dar umbra ceștii pe lemn părea să persiste prea mult, conturul întinzându-se ușor spre margine ca o amintire care refuză să se estompeze. Verifică ceasul. 10:15. Telefonul arăta aceeași oră, dar data era luni, deși în minte îi rămăsese duminica ca o ecou slab, un ritm care nu se alinia. Se ridică încet, picioarele grele pe podea, fiecare pas lăsând o impresie vagă în aer, un sunet amortizat care revenea cu o secundă întârziere, ca o respirație secundară. În bucătărie, lumină gri se așeza pe suprafețe, umbrele mobilelor statice, dar imprecise în margini, ca și cum ar anticipa mișcarea lui cu o corecție exagerată. Turna în ibric, flacăra aragazului trosnind regulat, dar flacăra ei proiectată pe perete ezită, dansând prea lent, terminând într-o curbă inutilă. Ion sorbi cafeaua fierbinte, simțind arsura pe limbă, dar umbra lui pe masă imită sorbitura cu o întârziere, buzele întinse prea mult, ca o copie care învață greșit expresia feței. Nu era durere fizică, ci o neliniște care se aduna în piept, observându-l din interior, așteptând un gest rațional să-l corecteze. Rucsacul zăcea în colțul camerei, umflat de biletele adunate, un morman de hârtie mototolită care părea să respire ușor sub presiune. Le scoase pe masă, netezindu-le cu palma. Primul bilet, cel vechi, avea acum o linie suplimentară de cerneală, trasă neglijent. Nu te opri, repetă pașii. Pașii tăi se întorc, dar umbrele insistă. Cuvântul nou era mai adânc, ca o învățare forțată peste noapte. Al doilea, pașii se întorc, dar umbrele amintesc greșit. Avea literele ultime răsturnate parțial ca o oglindă defectuoasă. Ultimul din duminică spunea, umbrele amintesc greșit, dar se poartă ca și cum ar avea dreptate. Dar fraza se prelungea într-o pată albă, incompletă, ca și cum cerneala refuzase să se usuce. Ion le fotografie din nou, degetele tremurând ușor, un gest inutil care părea să rupă tăcerea casei o clipă, umbrele de pe hârtie ezitând să imite atingerea. Nu putea lucra azi. Biroul din oraș părea prea îndepărtat, un ritm rațional care l-ar fi prins în capcană. Se îmbrăcă în același halat uzat, pantaloni comozi și ieși pe ușă la 10:45, aerul dimineții răcoros, dar dens, ca un filtru care absoarbe mirosul de iarbă și pământ. Drumul spre pădure era liniștit, satul a dormit sub nori, dar un copil pe bicicletă trecu pe lângă el.
pedalele trosnind ritmic, umbra bicicletei pe asfalt imitând mișcarea cu o ezitare, roțile întinse prea mult în spate, ca o repetiție care greșește distanța. Copilul nu se întoarse, doar un salut vag cu mâna, brațul ridicându-se prea lent. Ion murmură un răspuns, grăbind pasul, simțind cum observația se extinde de la casă la potecă, ca o rețea invizibilă care învață din fiecare variație. Ajunse la marginea pădurii după 20 de minute, intrarea principală neschimbată, pământ umed, frunze căzute formând un covor moale, miros de rășină amestecat cu o notă metalică, persistentă. Aerul se îngroșă imediat ce păși pe drumul îngust, sunetele satului estompându-se, lăsând loc unui zumzet jos, nu insecte, ci un ecou al pașilor lui, întârziat cu o fracțiune, ca picioare care calcă prea târziu pe același sol. Repetă mental traseul, răscruce, curbă cu ferigi, bolovan, poieniță, dar azi adaugă o intenție, să testeze, să introducă o contradicție, un pas înapoi intenționat, să vadă dacă breșa din absurdul de ieri persistă. Pașii lui erau măsurați inițial, raționali, dar după primele sute de metri, zumzetul se intensifică, sincronizându-se greșit cu respirația, anticipând următorul trosnet cu o corecție exagerată. La răscruce, stejarul bătrân domina peisajul, crăpăturile din scoarță mai dese acum, formând un labirint de linii paralele, ca degete care zgârie superficial, repetând un gest incomplet. Pe o rădăcină expusă, inscripția de duminică rămăsese umbrele, repetă, dar ezită, dar lângă ea apăru o nouă zgârietură, o linie curbă, terminând într-un punct ascuțit ca un deget care se oprește prematur. Ion se aplecă să atingă, dar în loc să continue direct, făcu un pas înapoi deliberat, o contradicție cu impulsul rațional de a verifica rapid. Umbra lui pe rădăcină imită atingerea cu o întârziere, dar pasul înapoi o face să ezite, conturul degetului rămânând suspendat, creând o buclă inutilă în aer. Zumzetul se frânse o clipă, o tăcere anormală instalându-se ca o breșă în mecanismul care interpretează. Merse mai departe, cotind la stânga, poteca îngustându-se subtil, ferigile atingându-i umerii mai sus, ca o anticipație ciudată a înălțimii lui. Bolovanul a apărut după ce crezu că trecuseră 12 minute, telefonul arătând 11:02. Inscripția centrală se extinsese. Umbră. Greșește, dar continuă, ezită, insistă, literele noi mai adânci, ca o învățare care forțează adaptarea. În jurul lor, zgârieturile formau acum cercuri incomplete, 4 la număr, fiecare mai mic și mai neregulat, ca exerciții de imitație care se micșorează greșit, terminând în linii traversate incomplet. Pe sol, lângă piatră, zăcea un vestigiu nou. O bucată de sfoară ruptă, nodul ei desfăcut pe jumătate, ca și cum cineva ar fi legat o potecă imaginară și renunțase la mijloc. Ion o ridică, simțind fibra aspră, rece, și o băgă în buzunar, un gest contradictoriu cu rațiunea de ce păstra, care păru să rupă zumzetul din nou, umbrele copacilor din jur, ezitând să se miște în vânt, siluete periferice apărând pe marginea potecii. Una subțire, cu brațe coborâte prea mult, imitând ridicarea lui, dar cu o oprire prematură ca o copie care uită finalul. Continuă spre poieniță, introducând mai multe contradicții, un pas lateral inutil, o pauză prelungită la o ferigă, gesturi absurde care rupeau ritmul. Aerul devenea mai dens, sunetele estompate, tăcerea punctată de ecouri ale propriei voci interioare, întârziate, ca gânduri care revin greșit. Poienița a apărut mai târziu decât aștepta, cercul de iarbă mai restrâns, copacii tineri aplecându-se mai aproape, trunchiul căzut acum acoperit de un lichen gri, care părea să pulseze slab. Se așeză, dar în loc să bea apă rațional, făcu un gest infantil, bătut din palme de 2 ori, un sunet sec, absurd, ca un copil chemând jocul. Urma pe trunchi, se formă imediat.
Repetă, ezită, insistă, dar contrazice. Literele erau superficiale, reactive la palma lui, dar umbra pe iarbă imită bătaia cu o anticipație ciudată, palmele deschizându-se prea devreme, creând un ecou vizual nealiniat. Breșa se lărgi, zumzetul se sparse în silenții scurte, siluete incomplete apărând pe marginea poieniței, una cu picioare lipsă, imitând bătaia lui cu ezitare, alta cu contururi vagi la cap, repetând gestul, dar terminând într-o curbă greșită. Ion se ridică brusc, mersând înapoi pe potecă cu pași haotici, contradictorii, evitând logica care părea să invite corecția. La bolovan, inscripția se adaptase. Umbră, greșește, dar continuă, ezită, insistă, contrazice, cuvântul nou zgâriat adânc ca o rezistență la absurd. Umbra lui proprie anticipă trecerea, mișcându-se înaintea corpului cu o secundă, dar ezitând la margine, o linie incompletă rămânând pe piatră. La răscruce, stejarul avea o crăpătură nouă și pe sol un bilet proaspăt. Umbrele se poartă ca și cum ar avea dreptate, dar pașii contrazic. Îl băgă în rucsac, ieșind din pădure la 11:45, soarele străpungând norii, umbrele lungindu-se cu ezitări noi, insistente. Acasă, casa era goală, soția întârziind la serviciu. Umbrele din sufragerie imitau absența ei cu o întârziere. Mobilele statice, dar contururile lor anticipând întoarcerea ca o așteptare adaptată greșit. Ion se așeză la fereastră, simțind breșa persistând, o slăbiciune în presiunea constantă, dar știind că absurdul va fi învățat, așteptând următoarea contradicție cu o insistență mai subtilă. Timpul părea să stea pe loc în mintea lui, umbrele amintindu-și greșit orele, dar comportându-se ca stăpânii, drept în eroare. Marțea se infiltra în casă printr-o lumină difuză, gri deschisă, ca un abur care se ridica lent de pe podelele reci, absorbind contururile mobilelor și lăsând umbrele să persiste în colțuri, statice, dar insistente, ca amintiri care refuză să se alinieze cu realitatea. Ion se trezi cu o senzație de greutate în pleoape, ca și cum noaptea ar fi repetat visele cu o variație subtilă, umbrele din poieniță infiltrându-se în dormitor, imitând poziția lui culcată cu ezitări care se lipeau de tavan. Patul era rece pe ambele părți, soția plecase de vreme la serviciu, lăsând o notă pe masă. Întoarce-te la normala azi, cina la 7. Umbra notei pe hârtie părea să se prelungească, literele ei întinzându-se spre margine cu o curbă inutilă ca o imitație care insistă să completeze spațiul gol. Verifică ceasul. 11:30. Telefonul confirma ora, dar data rămânea luni în mintea lui, un ecou care nu se corecta, anticipând ziua cu o eroare persistentă. Se ridică precaut, picioarele atingând podeaua cu un sunet amortizat, repetat slab în aer, ca un pas secundar care calcă prea târziu. În bucătărie, aerul era stagnant, mirosul de cafea rece, amestecat cu o notă metalică, vagă, care părea să fi venit din afară. Turnă apă în ibric, flacăra aragazului aprinzându-se cu un trosnet regulat, dar umbra flăcării pe perete ezită, ridicându-se prea lent, terminând într-o linie curbă care nu se potrivea cu dansul real. Ion sorbi din ceașcă, simțind căldura pe limbă, dar propria umbră pe masă imită gestul cu o anticipație ciudată. Mâna ridicându-se înaintea corpului, degetele întinse prea mult, ca o copie care învață greșit sincronizarea. Nu era o iluzie, se opri brusc și umbra se corectă cu o ezitare, revenind la poziție, dar lăsând o pată nealiniată pe lemn, un detaliu absurd care rămânea vizibil. Rucsacul era în colț, umflat de biletele acum un teanc dezordonat, hârtie mototolită care părea să absoarbă lumina dimineții, umbrelelor proprii suprapunându-se pe masă. Le răsturnă cu grijă, netezindu-le una câte una. Cel mai vechi avea o adăugare nouă. Nu te opri, repetă pașii. Pașii tăi se întorc, dar umbrele insistă, contrazic. Ultimul cuvânt era zgâriat superficial, ca o reacție la contradicțiile de ieri. Biletul din duminică,
Umbrele amintesc greșit, dar se poartă ca și cum ar avea dreptate. Avea acum literele răsturnate în oglindă parțial, ca o reflexie defectuoasă care se adaptează greșit la lumină. Ultimul, umbrele se poartă ca și cum ar avea dreptate, dar pașii contrazic. Se prelungea într-o linie curbă, incompletă, cerneala uscată, dar conturul sugerând o continuare mută. Ion le atinse cu vârful degetului, un gest inutil, infantil, ca un copil testând limitele hârtiei, și simți o răceală care urcă pe mână, rupând tăcerea casei o clipă, umbrele de pe masă ezitând să imite atingerea, contururile lor rămânând suspendate. Nu putea sta, aerul casei părea să anticipeze fiecare mișcare cu o corecție exagerată, mobilele statice, dar privirile lor invizibile observând, așteptând rațiunea să invite repetiția. Se îmbrăcă în jacheta veche, pantaloni uzați și ieși la 12:00, aerul de afară răcoros, dar dens, ca un filtru care absorbe sunetele satului și le returnează alterate. Drumul spre pădure era pustiu, gardurile de sârmă statice, dar un mototol de ziar zăcea pe margine, hârtia lui fluturând slab în vânt, umbra ei pe pământ imitând mișcarea cu o întârziere, colțurile întinse prea mult, ca o imitație care greșește vântul. Un bătrân pe bancă, citind un ziar vechi, ridică privirea. Umbra lui pe pământ se ridică prea lent, capul înclinându-se incomplet, ca o siluetă care uită finalul gestului. Ion trecu grăbit, murmurând un salut, simțind cum observația se extinde de la casă la potecă, o rețea care învață din fiecare ezitare, adaptându-se subtil. Ajunse la intrarea în pădure după 25 de minute, poteca principală umedă, frunzele crăpând sub tălpi cu un sunet umflat, repetat în depărtare ca un ecou defect. Aerul se îngroșă imediat, mirosul de rășină amestecat cu metalul persistent, zumzetul jos reluând, nu pași, ci respirație anticipată, sincronizându-se greșit cu inima lui. Repetă traseul mental, răscruce, curbă, bolovan, poieniță, dar azi intenționa să amplifice contradicțiile, pași înapoi intenționați, gesturi absurde, să lărgească breșa din absurdul acumulat. Pașii inițiali erau haotici, evitând ritmul rațional, un pas lateral inutil după fiecare 10 metri, ca o dans absurd care rupe logica. La răscruce, stejarul bătrân se profila masiv, crăpăturile din scoarță formând acum un rețea de linii interconectate, ca degete care zgârie repetat, învățând adâncimea greșit. Pe rădăcina expusă, inscripția se extinsese, umbrele, repetă, dar ezită. Contrazic. Literele noi, neregulate, ca o mână care imită, dar greșește presiunea. Ion se apropie, dar în loc să atingă direct, făcu un pas înapoi, apoi unul lateral, un gest contradictoriu, infantil, ca un joc rupt. Umbra lui pe rădăcină anticipă atingerea cu o secundă, dar contradicția o face să bucluiască, conturul degetului formând o linie curbă inutilă, suspendată, iar zumzetul se sparse în tăceri scurte, o breșă mai largă instalându-se, aerul părând să respire neregulat o clipă. Merse mai departe, poteca îngustându-se și lărgindu-se alternativ, ferigile atingându-i umerii cu anticipații ciudate, frunzele lor mișcându-se prea devreme în lipsa vântului. Bolovanul a apărut după 14 minute, telefonul arătând 12:32. Inscripția centrală crescuse. Umbră. Greșește, dar continuă. Ezită. Insistă. Contrazice. Cuvintele noi zgâriate adânc ca o rezistență adaptată la absurd. În jurul lor, cercurile incomplete erau 5 acum, fiecare mai mic și mai distorsionat, linii traversate prematur, ca exerciții de imitație care se fragmentează greșit. Pe sol, un vestigiu nou, o bucată de creion rupt, vârful lui ascuțit, dar inutil, ca și cum cineva ar fi scris o hartă și renunțase la mijloc, lăsând urme de grafit pe pământ. Ion îl ridică, simțind lemnul rece, și în loc să-l bage în buzunar rațional, îl aruncă înapoi cu un gest exagerat,
absurd ca un copil aruncând o jucărie stricată. Zumzetul se frânse din nou, umbrele copacilor ezitând în mișcare, siluete periferice apărând pe marginea potecii, una subțire, cu brațe ridicate prea mult, imitând aruncarea, dar terminând într-o oprire incompletă, alta cu contururi vagi la picioare, repetând pasul lateral cu o ezitare, ca o copie care contrazice propriul ritm, continuă spre poieniță, amplificând absurdul, o pauză prelungită la o ferigă, atingând-o cu degetul ca un salut inutil, apoi un salt mic, contradictoriu, peste o rădăcină inexistentă. Aerul devenea opac, sunetele estompate complet, tăcerea anormală punctată doar de ecouri ale gesturilor lui, întârziate și distorsionate, ca respirații care revin greșit. Poienița apăru restrânsă, cercul de iarbă aproape înghițit de copaci, trunchiul căzut pulsând sub lichenul gri, ca o inimă adaptată lent. Se așeză, dar bătu din palme de 3 ori, un ritm haotic, apoi se rostogoli pe iarbă ca un copil în joc absurd, contrazicând poziția rațională. Urma pe trunchi, se formă reactiv, repetă, ezită, insistă, contrazice. Dar absurdul deschide. Literele superficiale, dar umbra lui pe iarbă, imită rostogolirea cu o anticipație exagerată, corpul ei răsucindu-se prea devreme, creând contururi nealiniate, picături de rouă proiectate greșit. Breșa se lărgi vizibil. Tăcerea se sparse în zumzeturi scurte, siluete incomplete, materializându-se pe margini, una cu cap, incomplet, imitând bătaia cu palme deschise prea târziu, alta cu siluetă subțirizată, repetând rostogolirea, dar blocându-se la mijloc, o versiune defectuoasă a lui care ezită să continue. Ion se ridică amețit, simțind presiunea constantă slăbind, o slăbiciune în mecanism care greșește să interpreteze haosul, dar știind că va învăța. Poteca de întoarcere se îndrepta haotic, unghiuri blânde alternând cu curburi ascuțite, ferigile retrăgându-se ca o corecție. La bolovan, inscripția se adaptase. Umbră, greșește, dar continuă, ezită, insistă, contrazice, deschide, cuvântul nou superficial, ca o ezitare în rezistență. Umbra lui anticipă trecerea, dar absurdul o face să bucluiască, o linie incompletă rămânând pe piatră, nealiniată. La răscruce, stejarul avea crăpături interconectate și pe sol un bilet proaspăt. Umbrele se poartă ca și cum ar avea dreptate. Absurdul contrazice, dar învață. Îl băgă în rucsac, ieșind din pădure la 13:10, soarele palid, umbrele lungindu-se cu variații noi, insistente, dar crăpate în margini. Acasă, casa părea goală, dar umbrele din sufragerie imitau absența cu ezitări, anticipând întoarcerea soției cu contururi vagi, ca o așteptare care greșește timingul. Ion se prăbuși pe canapea, breșa persistând ca o pauză în observare, dar simțind cum absurdul va fi absorbit, umbrele amintindu-și greșit gesturile lui, dar comportându-se ca stăpânii, drepte în eroare adaptată. Timpul se opri în mintea lui, o zi care se prelungea, așteptând următoarea contradicție cu o insistență subtilă, invizibilă. Miercurea se strecura în casă printr-o lumină estompată, ca un fum gri care se ridica de pe podele și se lipea de tavan, absorbind contururile mobilelor și lăsând umbrele să se prelungească în colțuri, insistente dar crăpate în margini, ca amintiri care se adaptează greșit la zi. Ion se trezi cu o senzație de plutire în piept, ca și cum noaptea ar fi repetat visele cu o variație absurdă, umbrele din poieniță infiltrându-se în somn, imitând rostogolirea lui cu ezitări care se lipeau de pereți ca o respirație secundară. Patul era gol, soția plecase la serviciu, lăsând o ceașcă goală pe noptieră, umbra ei pe lemn persistând prea mult, conturul buzei ceștii întinzându-se ușor ca o imitație care refuză să se estompeze. Verifică ceasul. 12:45.
Telefonul arăta aceeași oră, dar data rămânea marți în mintea lui, un ecou care anticipa ziua cu o eroare acum familiară, nealiniată. Se ridică lent, picioarele atingând podeaua cu un sunet surd, repetat slab în aer, ca un pas care calcă prea târziu pe același loc. În bucătărie aerul era greu, mirosul de cafea rece amestecat cu metalul vag care părea să fi venit din vis, o notă persistentă care se lipea de nări. Turnă apă în ibric, flacăra aragazului aprinzându-se cu un trosnet ezitant, umbra ei pe perete ridicându-se prea devreme, terminând într-o curbă nealiniată cu dansul real. Ion sorbi din ceașcă, simțind căldura pe limbă, dar propria umbră pe masă anticipă gestul cu o secundă, mâna ridicându-se înainte, degetele coborând prea slab, ca o copie care învață greșit ritmul. Se opri, un gest contradictoriu, și umbra ezită, revenind la poziție, dar lăsând o linie inutilă pe lemn, un detaliu absurd care se fixa vizibil, observându-l în tăcere. Rucsacul zăcea în colț, un teanc de hârtie mototolită care părea să absoarbă lumina, umbrele biletelor suprapunându-se pe podea ca o rețea vagă. Le răsturnă pe masă, netezindu-le cu palma într-un gest haotic, infantil, ca un copil amestecând piese de puzzle fără scop. Cel mai vechi avea o adăugare. Nu te opri, repetă pașii. Pașii tăi se întorc, dar umbrele insistă, contrazic, deschid. Ultimele cuvinte erau superficiale, reactive la absurdul acumulat. Biletul din duminică se răsturnase în oglindă parțial, literele răsucite ca o reflecție care se adaptează greșit la lumină. Ultimul, umbrele se poartă ca și cum ar avea dreptate. Absurdul contrazice, dar învață. Se prelungea într-o buclă curbă, cerneala uscată, sugerând o continuare mută, incompletă. Ion le atinse aleatoriu, degetul urmărind o linie la întâmplare și simți răceala urcând, rupând tăcerea o clipă, umbrele de pe hârtie bucluișindu-se în aer, contururile lor anticipând atingerea cu ezitare. Nu mai putea amâna, aerul casei respira în ritmul lui, anticipând fiecare mișcare cu corecții care se adunau, mobilele statice, dar observația lor invizibilă, așteptând rațiunea să invite repetiția eternă. Se îmbrăcă în jacheta uzată, pantaloni simpli și ieși la 13, aerul de afară dens, filtrând sunetele satului ca un ecou defect. Drumul spre pădure era pustiu, gardurile statice, dar un fir de sârmă atârnat flutura slab, umbra lui pe pământ imitând mișcarea cu o întârziere, colțurile întinse prea mult în vânt absent. O femeie cu coș la piață trecu pe lângă salutând vag. Umbra ei pe asfalt se ridică prea lent, brațul terminând incomplet, ca o siluetă care contrazice gestul propriu. Ion murmură un răspuns haotic, un pas lateral inutil, simțind observația extinzându-se, o rețea care învață din fiecare breșă, adaptându-se cu insistență subtilă. Ajunse la marginea pădurii după 30 de minute, intrarea principală umedă, frunzele crăpând sub tălpi cu un sunet repetat, ecoul anticipând următorul pas cu o fracțiune greșită. Aerul se îngroșă, mirosul de rășină metalizat, zumzetul reluând ca o respirație care sincronizează greșit cu inima. Traseul mental era acum haotic, răscruce, curbă, bolovan, poieniță, dar intenționa să amplifice absurdul total. Pași înapoi, salturi inutile, contradicții care lărgeau breșa până la ruptură. Pașii erau neregulați de la început, un dans absurd, evitând orice logică care invită corecția. La răscruce, stejarul bătrân domina, crăpăturile formând o rețea densă, linii interconectate ca degete care zgârie, învățând adâncimea greșit. Pe rădăcină, inscripția crescuse. Umbrele, repetă, dar ezită-și, contrazic, deschid absurd, literele neregulate, reactive la haos. Ion se apropie, dar făcu un salt mic, contradictoriu. Apoi un pas înapoi, atingând scoarța cu palma deschisă ca un salut infantil.
Umbra lui anticipă saltul cu o secundă, dar absurdul o face să bucluiască, conturul piciorului formând o curbă suspendată, zumzetul spărgându-se în tăceri prelungite, aerul respirând neregulat, o breșă largă instalându-se ca o pauză în mecanism. Merse mai departe, poteca ondulându-se alternativ, ferigile atingându-i cu anticipații ciudate, frunzele mișcându-se prematur. Bolovanul a apărut după 16 minute, telefonul arătând 13:50. Inscripția centrală se extinsese. Umbră. Greșește, dar continuă. Ezită, insistă, contrazice, deschide absurdul, cuvintele noi superficiale, ca o ezitare în adaptare. Cercul incomplet erau 6, distorsionate, linii traversate haotic, ca imitații care se fragmentează în învățare greșită. Pe sol, un vestigiu, o bucată de oglindă spartă, muchia ei ascuțită reflectând un fragment de cer, dar incomplet, ca o tentativă de a mapa spațiul și renunțarea la mijloc. Ion o ridică, simțind sticla rece, și în loc să o examineze rațional, o răsuci în aer cu un gest exagerat, absurd, ca un dans cu un obiect imaginar. Zumzetul se frânse violent, umbrele copacilor bucluișindu-se în vânt absent, siluete periferice materializându-se, una subțire, cu cap răsucit prea mult, imitând răsucirea, dar blocându-se, alta cu picioare incomplete, repetând gestul cu oprire prematură, copii defectuoase care contrazic ritmul. Continuă spre poieniță, absurdul amplificat, pauze lungi la ferigi, atingându-le ca pe prieteni invizibili, salturi peste rădăcini fantomă, un rostogol mic pe sol umed, aerul opac, sunetele absente, tăcerea punctată de ecouri distorsionate ale gesturilor, ca respirații care revin bucluisite, poienița apăru înghițită, cercul de iarbă un punct restrâns, copacii aplecându-se pulsatil, trunchiul căzut vibrând sub lichenul gri ca o inimă care ezită, se așeză, bătut din palme haotic, de 4 ori, ritm rupt, apoi se rostogoli pe iarbă râzând mut, un râs absurd, contradictoriu cu neliniștea. Urma pe trunchi se formă, repetă, ezită, insistă, contrazice, deschide absurdul, dar umbrele învață. Literele reactive, superficiale, dar umbra lui imită rostogolirea exagerat, corpul răsucindu-se prea devreme, contururi nealiniate picurând rouă greșit. Breșa se deschise complet, tăcerea explodă în zumzeturi scurte, siluete incomplete umplând marginea, una cu siluetă subțirizată, imitând râsul cu gură deschisă târziu, alta cu contururi vagi la brațe, repetând rostogolirea, dar blocându-se la mijloc, versiuni defectuoase care ezită etern. Ion se ridică, amețit, dar eliberat o clipă, presiunea slăbind ca o falhă parțială în sistem, absurdul creând o pauză unde logica se fracturează. Poteca de întoarcere ondula haotic, unghiuri alternând, ferigile retrăgându-se ca o corecție ezitantă. La bolovan, inscripția se adaptase superficial. Umbră, greșește, dar continuă, ezită, insistă, contrazice, deschide absurdul, învață. Umbra lui buclui în anticipație, o linie incompletă fixându-se pe piatră, nealiniată. La răscruce, stejarul crăpat dens, bilet proaspăt pe sol. Umbrele învață, absurdul deschide, dar se poartă ca și cum ar avea dreptate. Îl băgă în rucsac, ieșind la 14:30, soarele palid, umbrele lungindu-se cu variații crăpate, insistente, dar adaptate greșit. Acasă, casa respira neregulat, umbrele din sufragerie, imitând absența cu ezitări, anticipând întoarcerea soției cu contururi bucluisite, ca o așteptare care învață din breșă. Ion se așeză la fereastră, breșa persistând ca o slăbiciune, dar simțind absurdul absorbit lent, umbrele amintindu-și greșit gesturile, comportându-se drepte în eroare, sugerând o adaptare mutuală, o repetiție eternă unde pașii lui devin parte din sistem, necontrazicând, dar deschizând noi pattern-uri invizibile. Timpul se prelungea, o zi fără sfârșit, umbrele insistând, ca și cum ar avea dreptate în greșeală.